Bun, Filip, ce ai în pahar? Uite, gheață. Să văd, stai să văd înăuntru un pahar. Ai o bucățică de gheață, da? Da. Și ce vrei să faci? Să pun apă în ea, Ca să... ca să se dezghece. Da, bun, ce fel de apă vrei să punem? Caldă sau rece? O lece. Rece, hai, punem apă rece. Da. Da, bun, fii atent. Uită-te cum plutește gheața în ea. Vezi cum plutește bucățica de gheață? Da. Bravo, și acum în cât timp crezi că o să se topească? În câte minute? 24 de ore. În 24 de ore o să se topească, așa-i? Da. Da, bun, venim peste 24 de ore. Zi, să scrie cineva ceva în comentarii. Ciuciu și gheața. Ciuciu și gheața, da? Ați auzit. Scrieți în comentarii Ciuciu și gheața, e foarte important. Bun. Ce s-a întâmplat? Să vedem. Mă s-a pus să scot. Da. Uite, să o fac cât de mică. Cât de mică? Mică. Mică, mică. După cât timp? După 24 de ore și eu mai las un pic. Mai lași un pic, da? Da. Deci după 24 de ore, adică după 3-4 minute. Ei, Ce să văd? că s-a topit toate. S-a topit toată? Da, uite, înăuntru, uite. Să văd? Uite. Wow! Ce s-a întâmplat? S-a topit. S-a topit și ești fericit? Da, să mai punem una ca să se topiască, stai. Hai, punem o bucată de gheață, da? Da. Și vrei și asta să se topească? Da. O pune pe din parcă milece. Bun, și acum asta vrei să se topească și asta? Da. Bravo, ești fericit? Da. Bun.